Astăzi vom planta gura leului. Uitați. Le vom planta chiar pe aici. Acum luăm de aici o plantuță. Întotdeauna când plantați ceva, luați rădăcina cu un pic de pământ. Așa. Și o poziționați mai întâi așa. După aia veniți cu pământ peste ea. Așa. Și o țineți așa și o îndreptați. Și de la spate. Și de la spate mai veniți cu un pic de pământ. Și tocmai am plantat o plantă de gura leului. Asta v-am arătat când am plantat-o, iar aceasta am pus-o acum. Din păcate am doar două. Dar o să mai plantăm și semințe de căpșuni. Sunt așa colorate fiindcă am scris căpșuni pe ele ca să știu ce sunt. Și le-am udat și s-a făcut așa. Uitați semințele. O să mai plantăm și semințe de lubeniță. Și semințe de dovleac plăcintar. Se numește plăcintar fiindcă poți face plăcintă din el. Am începe mai întâi cu căpșunile. Pe acestea le pun în altă parte. Nu le pun pe aici pentru că este umbrit. Și am să le plantez aici. Era să scap telefonul. Săpăm puțin. Și acum punem șervețelele cu semințe aici. Ele sunt deja umede. Așa că nu va mai trebui să le mai ud după aceea. Acum vom planta lubeniță. Le voi lua pe toate, fiindcă le plantăm pe toate. Să vedem unde le plantez. Aici le voi planta. O să sap un pic că e iarbă
Și aici am să le plantez. Gata, am terminat și de săpat. Acum vom pune lubenița. Aici unul. Aici 2. Trei. Și 4. Prima dată am să iau lubenițele, semințele de lubenițe, cele care au stat în șervețele umede. Și voi pune câte 2. În caz de nu răsare una, poate răsare cealaltă. Să mai îmi spuneți în comentarii ce mai vreți să plantez. Acum astupăm semințele de lubenițe. Le tasăm puțin. Și gata aici. Acum o să mai caut un loc unde să mai pun. Și vă arăt și acolo. Aici am mai pus niște flori și au ieșit burenele printre ele. Așa că acum o să le smulg, cele burenele, nu florile.